găsit la un nou episod dintr-o nouă serie. Asta e Minecraft și asta e lumea de care v-am vorbit în primul episod. Let's Brigade. Hai să o vedem. Da, ultima dată eram atacat de zombie și scheleti. Ajutor! Mesajele bombe. O să mor. Nu. Da, cred că e o noapte mai proastă sau ceva de genul. Fiindcă și plouă și e și noapte. Deci ăștia până noaptea. Nu ăștia până nu vine noaptea, până nu vine ziua, ăștia nu plecă. Ăștia practic nu plecă. Știți? Eu luam și tot XP-ul. Eu n-am nicio sabie, nicio armură, nimic. Și că sunt la pixel Z. Ne dăm repede. Dar nu e niciun creeper. Nimic. Un creeper. Ar exploda. Nu, ok. Văd, mai aveam un pic de XP-uri. Ajutor! Ajutor! Ia sabia repede. Repede din inventar. Bă, când vine dimineața? Da, cred că o să pun o pauză mică. Da, am gonit într-un fel. Da, de unde am stat de diamond? Ok. Da, ok, m-am păcălit, m-am dus pe goi. Da, m-am dus pe game mode și am dat și da. Am avut-o, era frumos acolo. Bă. În fine. Știți ce m-au zis? Că... Asta e zombia mea de lemn. De lemn de... Unde e asta? Aici blândă înapoi. Blândăm înapoi, ia. Da, trebuie să mâncăm ceva. Și da. Un cartof. Spunem asta aici. Asta aici. Nu, sabia iau cu mine. Nu umbla la filmare. Am un os, pot să-mi iau un câine cool. Câine. Da. De fapt, hai să continuăm la casă. Încă asta era, de fapt, și mai trebuia să mai termin casa. Să nu mai intre os. Era să zic nobi. Mobi. Da. Bă. Hei. Ce faci? Așa.
Un slingoslet. Am avut mai multe, dar mi-au luat domnii păianjeni, cripării. Aici, unde mi sunt? Și acolo e un... Deci, credeți-mă, am prins unde sunt la peșteri. Bam. O să pleci. Bam. Poți să pleci? Mulțumesc. Da. Asta să repară. Nu e nimic. Nu e nimic. Nu e nimic. Nu e nimic. Nu. Dar acum am scăpat de zi. La plouă infernal. Da, dar n-am voie să spun numele că cred că știți voi. Nu. Nu știu, mă vede, știu. Am văzut, ce pot să fac din astea. În fine. Am o săgeată, mă întrebă un arc. Deci mănâncă astea de carne. Da, cât am filmat? Da, o să opresc aici chiar dacă e 7 minute. Azi un pic. Asta am făcut mereu și îmi place. Ți se vede skin. Eu am fost Alex. Acesta a fost un episod din Minecraft. Și noi ne reauzim data viitoare. La revedere! Pa, pa!